În 2004, după ce taică-sul Rami, sau mai bine spus Cocoroco, învățătorul suprem, a fost ucis într-o bătălie finală pe Marte, unde acesta strângea criptonită folosită împotriva răului, suferința i-a dus pe toți eroii noștri la oaltă și și-au unit puterile lor sub o singură voce, un singur gând, un singur scop, scopul de a face lumea mai bună, destinul unit de a scăpa lumea de infractori, fiecare având o putere aparte și unică. Aceștia în timp au învățat să folosească puterile lor pentru un singur cel: dreptatea și o lume plină de fericire. Aceștia sunt X-menii, eroii din Băpteni. Torco, Robbie, Feno, Palash, Neveu,